Salutare, dragilor, și bine v-am găsit pe primul meu clip pe acest canal. Pe acest canal o să fie povești la școală, afară, cu prietenii, oriunde. Și cineva mă ajută să fac acest clip. Îl cheamă David, de a poveștile lui David. Puteți să căutați canalul lui. Este un băiat, dacă nu știți, ultimul clip al lui este cu moartea lui Gigi. Și da, el m-a ajutat să fac acest clip, că a postat un clip, dar m-a ajutat și cu acest caracter mișto care mi-a făcut-o. Și de acum încolo o să fac povești, dar să văd când am timp, ori mâine, ori poi mâine, ori astăzi, să vedem, cred că mâine o să postez prima poveste.